m-am găsit la un episod, eu mă numesc Sebi și astăzi vom reacționa la șuturile cele mai puternice și cele mai frumoase din România, să zicem. Să începem. Ce mai bombă! Ce mai bombă! Ok, să zici, apăsați butonul de like în comentariu, să ziceți care a fost cel mai frumos gol care v-a plăcut în comentarii. Abonați-vă la canal, vă rog. Bombă! Wow! Aici cred că este din apăsare pentru că era prea în spate portarul față de poartă. Wow! Ronaldo! Un șut puternic. Și toată lumea știe că Ronaldo dă foarte puternic șuturile și foarte bine pasate. David Beckham. Oh, Vicky Porții. Îl știm pe David, un executor foarte bun la lovituri libere. Să vedem următorul șut. Da, o lovitură superbă. S-a uitat portarul la ea. În acest gol. Pierre. Bombă, bombă, Pierre, gol. Superb. Pierre. Un șut în clasa laterală, mă înșel. Bară, gol al Pierre. Roberto Carlos. Golo! Ce bombă, ce bombă! Toată lumea știe că Roberto Carlos e un jucător extraordinar. Portarul n-a avut ce să mai facă. E un jucător care nu mai facă. Bombă! Portarul s-a uitat la ea. Portarul la stătea ca și cum dormea. Mamă, ce boară gol! Michel Nisan, gol! Ce bombă! Gol! Ce efect a avut această minge! A încercat portarul să scoată, dar... Boară, gol! Ce șut incredibil! Ce efect a luat această minge! Și ultimul jucător, să vedem, Roberto Carlos din nou. Să vedem ultimul șut al Roberto Carlos. Aproape de la jumătatea terenului. Mamă, ce avânt și ea. Roberto Carlos! Ce bombă! Cea mai mare minge cu efectul din acest episod. Aici se termină videoclipul. Dacă vreți să mai facem videoclipuri, dați un like. Scrieți-mi în comentarii dacă v-a plăcut acest videoclip. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!